Ignorând epidemia infecției cu HIV-SIDA, te expui riscului atât tu cât și partenerul tău. Virusul poate fi stopat dacă faci în timpul perfect testul de HIV și începi tratamentul la timp. Să învingem SIDA împreună. Te privește pe fiecare. Prea mulți oameni, în special cei care sunt mai marginalizați și mai afectați de HIV, se confruntă cu provocări în accesarea serviciilor de sănătate și sociale de care au nevoie urgentă. Cu toții trebuie să continuăm să fim umăr la umăr cu persoanele lăsate în afară și să cerem ca nimănui să nu îi se neglijeze drepturile sale. Persoanele care trăiesc cu HIV-SIDA au aceleași drepturi ca și celelalte persoane. De aceea, noi trebuie să ne asigurăm că drepturile lor sunt respectate, promovate, protejate și ele sunt integrate totalmente în întreaga societate. Frica, rușinea și neîncrederea sunt consecințele discriminării din societate. Din cauza stereotipurilor suferă multe persoane afectate de HIV, inclusiv femei și copii. Dar în special copiii care de mici sunt marginalizați de societate și nici măcar nu înțeleg de ce. De aceea suntem mândri de persoanele care au reușit să depășească aceste obstacole, inclusiv sentimentele negative, și au ajuns niște campioni și campioane pozitivi. Marcarea Zilei Mondiale de Combatere a SIDA oferă oportunitate pentru sporirea nivelului de informare a populației, dar și pentru mobilizarea eforturilor tuturor părților responsabile, atât la nivel național cât și la nivel local, în vederea implementării măsurilor de răspuns împotriva epidemiei HIV. Împreună depunem eforturi pentru a ajunge la un nivel zero. Zero infectări, zero decese și zero discriminare. Republica Moldova este pe drumul cel bun pentru scăderea cazurilor de HIV, deoarece s-a implicat în raționalizarea algoritmelor de testare, pregătirea validării și eliminării transmiterii HIV de la mamă la copil. HIV nu este exploziv. Informează-te acum. Ea cuprinde și sărută, la nivel mai sensitiv. Fii tu om că ești imun. Fără neglijări ajută. Sfidează virusul, nu oamenii! Căile de transmitere a HIV-SIDA sunt prin laptele matern, și anume de la mamă la făt, prin seringile folosite neigienic și prin relații sexuale neprotejate. HIV-SIDA nu se transmite nici prin îmbrățișări, nici prin sărutări. HIV-SIDA nu se transmite prin atingeri, așa că îmbrățișează o persoană, o vei face fericită. Haideți să dezbatem discriminările, prejudecățile și etichetările. Îndemnul meu este să fim mai sensibili și toleranți cu persoanele infectate și să nu admitem discriminarea, deoarece aceștia nu reprezintă niciun pericol pentru societate. Părere de rău, mulți cred că boala HIV și SIDA este problema doar al câtorva oameni, dar atât timp cât ești informat și cunoști ceva despre această boală, aceasta este o problemă și a ta. Să fim prieteni și să ne ajutăm reciproc în apărarea și promovarea drepturilor persoanelor cu statutul de HIV, împreună să stricăm toate stereotipurile și discriminările apărute în prejurul acestei boli. Dacă nu ești informat și nu știi ce este boala HIV și SIDA, îți recomand să te informezi cât mai repede, doar să fie o sursă de încredere verificată și cu informație adevărată. Persoanele infectate de HIV-SIDA au nevoie de un mare suport. Nu vă fie teamă să-i cuprindeți, deoarece HIV-SIDA nu se transmite prin îmbrățișări. Hei, salut! Da, mă adresez ție. Combaterea HIV-SIDA te privește și pe tine. Răspândirea acestui virus poate fi diminuată dacă ne informăm, ne protejăm și îi acceptăm pe cei din jurul nostru, spulberând stereotipurile despre acest virus. Haideți să luptăm împreună pentru o societate sănătoasă și fără discriminare. Celor care au deja acest virus, vă transmit că vă îmbrățișez și că vă sunt alături. Haideți să luptăm împreună. Împreună vom reuși. Ziua Mondială de luptă împotriva HIV-SIDA se celebrează pe 1 decembrie, începând cu anul 1988. HIV este un virus care duce spre SIDA, iar SIDA este o boală grea de învins, așa că eu, Ciobanu Mirela, vreau să vin cu mesaj asupra persoanelor care sunt infectate cu acest virus. În primul rând vreau să le spun să fie în primul rând puternice și să nu reacționeze la mesajele celorlalți de jur răutăcioase, și asupra populației aș spune că trebuie să-i ajutăm să se integreze în societate fără a fi criticați și discriminați de ceilalți din jur. Și în semn de respect și solidaritate aș propune să purtăm o fundiță roșie.
Și un ultimul mesaj din partea mea, vreau să spun la toți, să fim informați înainte de a face ceva, să fim responsabili de viața noastră și cu cine interacționăm. Vă mulțumesc! Se spune că HIV a fost creat de om, iar tu nu vorbești cu ea pentru că are SIDA. Nu îl îmbrățișezi. Sau, probabil, ai mai auzit că HIV se poate vindeca. Toate acestea sunt doar mituri, iar pentru a fi informat corect, este nevoie să citești doar surse sigure, pentru că sănătatea ta contează.